Dragii mei, așa cum v-am obișnuit, săptămânal vom vorbi despre o anumită temă. Am abordat modulul despre sănătatea emoțională. Astăzi continuăm cu tema despre emoții. Știm foarte bine că suntem ceea ce gândim și ceea ce simțim. Aristotel a spus odată că o minte sănătoasă și un trup sănătos sunt cumva între țesute, însă această idee a avut de parcurs de atunci un drum destul de stâncos. Emoțiile ne pot afecta? Sigur, emoțiile pot să ne afecteze comportamentul și nu numai, chiar și starea de sănătate. Emoțiile pot fi negative sau pozitive. De exemplu, emoțiile negative ne pot îmbolnăvi. Astăzi, din ce în ce mai mulți oameni de știință au o viziune de ansamblu. Studiile lor demonstrează că persoanele aflate în stări emoționale depresive sau negative sunt cu precădere vulnerabile la bolile care afectează sistemul imunitar, cum ar fi astmul, artrita reumatoidă și chiar cancerul. Atunci, emoțiile pozitive vor putea întări sistemul imunitar? Emoțiile pozitive și viețuirea sănătoasă stimulează, desigur, producția unor substanțe cerebrale numite endorfine, care hrănesc efectiv sistemul nostru imunitar. Aceste misterioase substanțe ajută în lupta contra bolilor și promovează însănătoșirea. În plus, ele intensifică bucuria de a trăi prin simțăminte de bine, de euforie pe care acestea le produc. Cercetări mai noi arată în mod convingător că o viață emoțională echilibrată este la fel de importantă pentru sănătate ca factorii deja tradiționali, cum sunt alimentația sănătoasă, exercițiul fizic regulat și evitarea alcoolului, tutunului sau altor droguri. Dar pe lângă acestea, nu neglijați atitudinea pe care o adoptați. Regele Solomon spunea: o inimă veselă este un bun leac, dar un duh mâhnit usucă oasele. Astăzi v-am propus un joc pentru a activa atât gândirea, atât mentalul, cât și stările emoționale. Și vom deschide acest joc despre emoții rogvaiv. Iată, vom găsi 7 emoții care încep cu literele rogvaiv, adică spectrul luminii. Fiecare emoție începe cu una dintre aceste litere ale cuvântului rogvaiv. Să începem! Începe cu litera V. Furios, agresiv, impulsiv, abuziv, din 7 litere. Mergem la a doua emoție, a doua trăire. Începe cu litera G, plăcut, amabil, binevoitor, din 6 litere. Și mergem la a treia stare afectivă. Începe cu litera O, dușmănos, potrivnic, răutăcios, în opoziție, antipatic, din 5 litere.
la următoarea stare afectivă. Începe cu litera R, remușcare, părere de rău, căință, din 6 litere. Mergem la următoarea stare afectivă. Începe cu litera A, prietenos, simpatic, ospitalier, serviabil, din 8 litere. Mergem la următoarea stare afectivă. Începe cu litera I, pasional, drăgăstos, gentil, din 7 litere. Și mergem la următoarea stare afectivă. Începe cu litera V, voios, bine dispus, bucuros, din 5 litere. Ei bine, dragii mei, jocul s-a încheiat. Ați reușit să identificați cele 7 stări afective, cele 7 emoții, unele pozitive, altele negative? Iată jocul minții prin practicarea emoțiilor. Starea voastră trebuie să fie întotdeauna o stare de bine. Nu trebuie să cedăm niciodată gândurilor negative. Și iată care sunt rezultatele. Regret, ostil, gentil, vesel, amabil, iubitor sau violent. Acestea au fost cele 7 trăiri afective, emoții rogvaiv. Eu vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat și sper că v-a fost de folos acest mic joculeț. Ne revedem curând!